Doamna Șoșoacă este unul dintre liderii AUR, care este extrem de criticată în spațiul public. Din ce am văzut astăzi, spre exemplu, dânsa n-a purtat mască în Senat. Am a fost concurentă cu ea însăși, nu înțeleg de ce lumea o critică, pentru că asta spune de nenumărate ori. Și a fost concurentă și cu, cum să-i spun, cu o reglementare a domnului Arafat, care spune negru pe alb, în două rânduri. Dacă ești vorbitor în public, da? Dacă ești vorbitor în public, n-ai obligația să porți mască, iar parlamentarul e vorbitor în public. Dacă ai o afecțiune medicală care poate să fie agravată de mască, n-ai obligația să porți mască. Deși n-a făcut nimic nelegal, nu știu de ce e criticată femeia. Probabil că sunt multe lucruri pentru care ar putea să fie criticată, dar nu pentru asta.